Stop! Atenție! Stimați bunici și bunicuțe, stimați gospodari și gospodine, o știre de ultimă oră zguduie din temelii modul în care sunteți obișnuiți să vă gestionați puținii bani. Agonisiți cu atâta trudă și sacrificiu. Vă rog să fiți foarte, foarte atenți la ceea ce urmează, pentru că ceea ce statul vrea să vă impună de săptămâna viitoare vă poate lăsa fără medicamente, fără produse alimentare esențiale și, mai grav, vă poate transforma în suspecți de rând oameni buni după o viață de muncă cinstită. Vorbim despre o nouă inițiativă a Ministerului Finanțelor, un așa zis proiect pilot bazat pe legea cu numărul 270, care vizează limitarea plăților în numerar. De luni, dragii mei, în farmacii și în supermarketuri, orice achiziție care depășește suma de 1000 de lei nu va mai putea fi plătită cu bani gheață. Ați auzit bine? 1000 de lei. Și ca să fie și mai absurd, dacă totuși veți insista să plătiți cu numerar o sumă mai mare de 1000 de lei, casierul va fi obligat să vă ceară codul personal, IDNP-ul din buletin și să-l transmită direct la fisc pentru a verifica sursa veniturilor voastre. Imaginați-vă, dumneavoastră, care ați muncit o viață întreagă, cu sudoarea frunții, cu spinarea frântă, v-ați agonisit fiecare bănuț. L-ați pus deoparte, poate sub saltea, poate într-un borcan ascuns bine, pentru zile negre, pentru o operație, pentru o nuntă a nepotului, și acum sunteți puși la zid, tratați ca niște infractori, ca niște spălători de bani. Câte nopți nedormite, câte zile de muncă sub soare arzător sau în gerul iernii ați avut, dragii mei bunici? Câte sacrificii ați făcut pentru copiii voștri, pentru neamurile voastre, pentru țara asta? Ați agonisit fiecare leu cinstit, l-ați economisit, poate pentru o zi neagră, pentru un medicament scump, pentru o nuntă a nepoatei sau a nepotului. V-ați gândit mereu la viitor, la cum să lăsați ceva în urma voastră, căci așa face un gospodar adevărat. Și acum statul, care de multe ori vă uită atunci când trebuie să vă indexeze pensia așa cum se cuvine, care vă neglijează drumurile până la primărie și dispensari care nu vă asigură condiții decente în sate, acum acest stat vă cere socoteală pentru banii voștri, banii munciți cu sudoare și demnitate. Simțiți cum vi se frânge inima de nedreptate? Simțiți cum vă fierbe sângele când vedeți că munca voastră de o viață este pusă la îndoială? Vă rog să-mi spuneți acolo, în comentarii, câți ani de muncă aveți la activ? Credeți că banii agonisiți sub saltea sunt mai puțin cinstiți decât cei din bănci? Simțiți că vă tratează ca pe niște infractori după o viață dedicată acestei țări? Spuneți-mi deschis, ce părere aveți despre această nedreptate? Povestiți-mi cum ați agonisit voi banii, ce valoare are fiecare leu pentru voi. Sunt sigur că aveți povești de viață care ar mișca până și cele mai împietrite inimi. Pentru că aceste vești vin una după alta și multe dintre ele vă pot afecta direct și iremediabil, vă rog să vă abonați la canalul meu. Nu lăsați să vă scape nicio informație importantă. Vă voi ține la curent cu fiecare schimbare legislativă, cu fiecare mișcare a statului care vă vizează pe voi, stâlpii acestei țări, cei care ați construit și ați menținut tot ceea ce avem astăzi. Vă voi fi alături cu sfaturi juridice clare și cu sprijin necondiționat, pentru că știu cât de greu este să navigați prin hățișul birocrației, mai ales când sunteți singuri și copiii voștri sunt plecați departe, în diaspora, la muncă. Vă amintiți, dragii mei, cum era mai de mult? Nu de mult, ci chiar până de curând. Satul nostru, țara noastră, funcționa în mare parte pe baza încrederii și a numerarului. Bunicul, gospodar adevărat, vindea o căruță de fân sau câteva oițe la târgul de la raion, primea banii gheață și îi punea deoparte. Bunica, cu ouăle și smântâna ei, aduna lei cu grijă, să cumpere o pâine bună, zahăr, ulei sau un medicament la farmacia din sat, unde doamna farmacistă o știa pe nume. Nu era nevoie de carduri, de terminale, de bănci care cereau comisioane pentru fiecare suflare. Oamenii își cunoșteau vecinii, cumătrii, neamurile. Se împrumutau la nevoie, se ajutau reciproc. Banii se mișcau de la o mână la alta, cu respect, cu încredere. Un gospodar adevărat nu stătea cu buzunarul gol, avea întotdeauna ceva pus deoparte. Era o chestiune de onoare, de demnitate, să ai niște bani la ciorap, cum se spunea, pentru a face față oricărei situații neprevăzute. Cine ar fi putut să-și imagineze atunci că pentru banii munciți cinstit de o viață, bani puși deoparte pentru a-și ajuta nepoții, pentru a cumpăra un sicriu decent sau pentru a repara acoperișul casei, va trebui să dea explicații statului? Dar iată-ne astăzi în fața unei noi realități. Statul, prin Ministerul Finanțelor, ne spune că această măsură este necesară pentru a combate economia tenebră, pentru a lupta împotriva spălării de bani, împotriva corupției. Sună frumos în teorie, nu-i așa?
Dar haideți să privim realitatea din ochii voștri, dragii mei pensionari. Cui îi folosește cu adevărat această lege? Cui îi pasă că în multe sate nu există bancomate, că cea mai apropiată bancă este la 20 sau chiar 30 de kilometri distanță? Cui îi pasă că mulți dintre voi nu au un telefon inteligent, nu au internet, nu știu să opereze cu cardul bancar sau cu aplicațiile mobile? Mulți dintre voi abia se descurcă cu telefonul fix sau cu telefonul mobil primit de la copii doar pentru a vă auzi vocea. Cum ar putea un om în vârstă, care abia vede, care abia aude, să înțeleagă și să folosească un sistem bancar complex? Este o palmă dată demnității voastre, o dovadă clară că statul nu înțelege realitățile voastre, că nu-i pasă de greutățile zilnice cu care vă confruntați. Vă împing spre un sistem digitalizat, în timp ce pe voi, pe cei din satele îndepărtate, vă lasă în urmă, fără alternative. Gândiți-vă la bunica Maria, de la Sârbii, de exemplu. A crescut 5 copii singură, a muncit toată viața în colhoz, apoi la câmp, în agricultură, cu mâinile bătătorite și obrazul ars de soare. Pensia ei abia dacă ajunge să-i acopere facturile și câteva alimente de bază. Acum, biata femeie are nevoie de medicamente pentru inimă și pentru reumatism. Medicamente care costă lunar aproape 1500 de lei. Fiica ei, plecată la muncă în Italia, îi trimite bani prin poștă sau prin rude, bani gheață. Acum, dacă bunica Maria merge la farmacie și vrea să-și cumpere medicamentele esențiale, casiera îi va spune că trebuie să plătească cu cardul. Dar bunica Maria nu are card. Și dacă vrea să plătească cu bani gheață, casiera îi va cere IDNP-ul ca să-l trimită la fisc. Ce explicații va da bunica Maria despre sursa banilor ei? Bani trimiși de fiica ei, bani munciți cinstit de ea însăși, dar puși deoparte. Va fi suspectată de ceva? Va trebui să meargă la primărie, la doamna secretară, să ceară un extras, să explice, să se umilească? Asta e recunoștința statului pentru o viață de sacrificiu? Sau gândește-te la unchiul Ion, din Vadul lui Vodă. A lucrat 30 de ani la fabrica de tractoare, un mecanic iscusit, un gospodar desăvârșit. A trecut prin toate crizele, a pierdut bani în băncile falimentare de după Uniunea Sovietică, a pierdut învaluită agoniseala de o viață. De atunci, unchiul Ion nu mai are încredere în bănci. Își ține banii, puținii bani de pensie și cei primiți de la copii de sărbători, acasă, într-un loc sigur. Acum unchiul Ion are nevoie de materiale de construcție pentru a-și repara gardul care a căzut la ultima furtună. Vrea să cumpere niște scânduri și un sac de ciment, costă 1200 de lei, dar nu are card. Și acum, pentru a cumpăra câteva materiale esențiale pentru gospodăria lui, va fi tratat ca un infractor? Este asta o Românie europeană, o Moldovă care își respectă cetățenii? Nu, dragii mei, nu este. Este o dovadă de ignoranță crasă față de realitățile voastre și o jignire adusă demnității fiecărui gospodar. Această lege, deși pretinde că e pentru binele public, lovește cel mai tare în cei mai vulnerabili dintre voi. Pensionarii din satele izolate, cei care nu au acces la tehnologie, cei care nu au rude în apropiere să-i ajute și în special acele categorii de pensionari cu pensii de mizerie care abia supraviețuiesc de la o lună la alta. În loc să le ofere o mână de ajutor, statul le pune noi piedici, le creează noi motive de stres și îngrijorare. Casa Națională de Asigurări Sociale, CNAS, vă dă pensia, o pensie care de multe ori nu acoperă nici măcar minimul de existență. Iar primăria locală, care ar trebui să fie alături de voi, nu are puterea de a schimba o lege venită de sus, de la Chișinău. Voi rămâneți prinși la mijloc, singuri în fața unui sistem indiferent. Dar, paradoxal, unii dintre voi ar trebui să primească pensii mărite. Pensii care să reflecte cu adevărat anii de muncă și contribuția voastră la societate. Vorbesc despre acei agricultori care au muncit o viață întreagă pe brazdă, sub cerul liber, fără condiții, fără siguranță, fără beneficii reale și care acum se trezesc cu o pensie aproape similară cu cea minimă, deși au o vechime în muncă de 40 sau chiar 50 de ani. Vorbesc despre acele femei care au crescut 5, 6 sau chiar 7 copii, care au muncit acasă, în gospodărie, o muncă nevăzută, neplătită, dar esențială pentru viitorul acestei țări. Ele ar trebui să aibă pensii speciale, pensii de recunoștință. Dar, în loc să le ofere un trai decent, statul le cere explicații despre un bon fiscal de 1100 de lei. Este absolut revoltător. Acest stat pare să fi uitat că un gospodar adevărat nu are nevoie de control, ci de respect și de sprijin.
El nu ascunde bani pentru că e infractor, ci pentru că e prevăzător, pentru că știe ce înseamnă să nu ai, pentru că a învățat din experiența amară să se bazeze pe propriile forțe și pe banii munciți cinstit. Mulți dintre voi, cu o pensie de doar 2.000-3.000 de lei, trebuie să vă descurcați cumva. 1.000 de lei este o sumă semnificativă pentru voi. Este prețul unui tratament lunar, prețul unor alimente de bază, prețul unor reparații esențiale în gospodărie. Cum veți face față acestei noi restricții? Spuneți-mi, dragii mei, ce faceți voi? Cum vă descurcați în situații în care aveți nevoie de bani gheață pentru a cumpăra ceva mai consistent? Ați avut deja probleme în farmacii sau magazine? Ați fost refuzați? V-a fost cerut IDNP-ul? Povestiți-mi experiențele voastre în comentarii, pentru că experiența voastră este vocea realității. Este ceea ce statul nu vrea să audă. Povestiți-mi cum vă simțiți, ce gândiți, ce probleme concrete va aduce această nouă lege. Să facem auzită vocea noastră, a tuturor. Acum, haideți să vedem ce puteți face, practic, pentru a vă proteja și pentru a ieși din această situație umilitoare. Nu vă lăsați intimidați, dragii mei. În primul rând, este important să înțelegeți că această limitare se aplică doar plăților care depășesc 1.000 de lei. Asta înseamnă că pentru sume mai mici puteți plăti liniștit cu bani gheață, fără nicio problemă. Dacă un casier încearcă să vă ceară IDNP-ul pentru o sumă mai mică de 1.000 de lei, sunteți în drept să refuzați. Cunoașteți-vă drepturile. În al doilea rând, dacă aveți copii sau nepoți în țară sau chiar în diaspora, cereți-le ajutorul. Ei vă pot ajuta să vă deschideți un cont bancar și să obțineți un card de debit. Chiar dacă nu veți folosi cardul pentru toate plățile, îl puteți utiliza pentru acele situații în care sunteți nevoiți să faceți o achiziție mai mare de 1.000 de lei. Ei vă pot învăța cum să-l folosiți sau pur și simplu să vă însoțească la cumpărături. Știu că mulți dintre voi nu aveți încredere în bănci și pe bună dreptate, dar poate un card fără prea mulți bani pe el, doar pentru aceste situații de urgență, ar putea fi o soluție temporară. Discutați cu ei, cu neamurile, cu cumătrii voștri. Găsiți o soluție împreună. Un gospodar adevărat știe să ceară ajutor când are nevoie. În al treilea rând, încercați să vă planificați cumpărăturile. Dacă știți că aveți nevoie de medicamente care depășesc 1.000 de lei, împărțiți achiziția în 2 sau 3 părți pe parcursul mai multor zile, astfel încât fiecare plată să fie sub pragul de 1.000 de lei. Este o soluție absurdă, o bătaie de joc, dar este o modalitate de a evita problemele cu fiscul. Sau, dacă e posibil, mergeți însoțiți de cineva care are un card bancar și vă poate ajuta cu plata. În al patrulea rând, nu vă fie frică să cereți chitanțe și bonuri fiscale pentru orice plată, chiar și pentru cele mici. Acestea sunt dovada că ați făcut o achiziție legală. Păstrați-le, mai ales pentru sumele care se apropie de 1.000 de lei sau pentru cele care au depășit dacă ați fost nevoiți să dați IDNP-ul. Orice document poate fi util. În al cincilea rând, adresați-vă primăriei locale. Deși primăria nu poate schimba legea, ea poate intermedia o discuție cu băncile din orașul raional pentru a găsi soluții, poate chiar organizarea unor sesiuni de informare sau de ajutor pentru deschiderea de conturi, în special pentru persoanele în vârstă. Primarul este ales de voi și trebuie să vă asculte. Așa se face într-o comunitate. Așa acționează un gospodar care ține la neamurile sale. De asemenea, dacă sunteți dintr-o zonă unde nu există deloc acces la servicii bancare, primăria poate sesiza problema la nivel central. Și nu în ultimul rând, nu uitați că aveți dreptul la demnitate și la respect. Nu acceptați să fiți tratați ca niște suspecți. Dacă simțiți că sunteți abuzați sau că drepturile vă sunt încălcate, căutați sprijin juridic. Există avocați, ca mine, care sunt gata să vă ajute. Vă rog să nu stați singuri cu aceste probleme. Vă repet, nu uitați să vă abonați la canalul meu pentru a fi la curent cu toate noutățile și sfaturile juridice. Vă voi ține informat despre fiecare detaliu, despre fiecare eventuală modificare sau clarificare a acestei legi absurde. Vă mai amintiți de întrebarea mea de la începutul acestui mesaj? Câte mii de lei ați agonisit sub saltea de-a lungul vieții voastre? Câte mii de lei ați pus deoparte, muncind cinstit, cu sudoare și demnitate, pentru o pensie liniștită, pentru o zi neagră, pentru un nepot? Ei bine, acum, statul vrea să știe sursa fiecărui leu. Credeți că este corect ca, după o viață de muncă, să fiți tratați ca niște suspecți, să fiți puși să dați explicații pentru banii voștri munciți cinstit? Spuneți-mi deschis în comentarii, dragii mei.
Ce veți face cu banii voștri munciți cinstit, agonisiți cu atâta grijă și sacrificiu, acum că statul vrea să vă știe fiecare mișcare și vă pune sub lupă fiecare achiziție mai mare de 1000 de lei? Aștept răspunsurile voastre, aștept poveștile voastre. Mă bazez pe voi să facem auzită vocea dreptății.